Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la două citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce mesaj are Universul în acest moment să-ți transmită când tu ai intrat pe acest videoclip. Și avem numărul 1, piatra roz, numărul 2, piatra verde. O să te rog să alegi intuitiv și ne vedem la numărul sau la numerele alese de către tine. Și începem cu numărul 1, piatra roz. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi-ești alături. Dacă dorești și tu astfel de citire, ai parte oricând pe aplicația Tarot by AI. Accesul în aplicație este gratuit pentru toată lumea. Să vedem, dragii mei, mesaje din partea tarotului. Hai să vedem ce trebuie să știți, ce trebuie să cunoașteți. Să vedem. Numărul 1. Bun, a ieșit deja primul mesaj pentru numărul 1. Ok, aici văd niște piedici, văd faptul că cineva parcă a vrut să discute cu tine și tu ai refuzat sau poate tu ai încercat să faci pace cu o persoană și văd aici un oarecare blocaj care a avut loc. De asemenea, văd o discuție foarte serioasă privind separarea unor drumuri. Pentru unii, poate discutăm despre un moment în care încerci să îți dai seama că înainte nu se mai poate și că e bine să alegi fie stânga, fie dreapta. Ok? Și ceva care se destramă. Pentru tine avem un bărbat în vârstă, deci poate este cineva care are o influență foarte mare asupra ta, un prieten, cineva din familie, cineva de la muncă. De asemenea, văd faptul că ai trecut printr-o experiență care te-a maturizat foarte mult, foarte mult. E ceva legat de această persoană care pentru tine contează enorm de mult. Uite, poate avea legătură cu un loc străin, cu un loc nou. Un bărbat mai tânăr. Uite, deci e ca și cum persoanele astea două au un rol foarte important pentru tine. Dacă ești femeie, dacă ești bărbat, atunci este vorba despre un prieten nou sau despre a dori, știu eu, o altă viață pentru tine. Posibil și acest lucru. Văd o oarecare agitație aici, gelozie. Deci, cumva, parcă lucrurile sunt destul de ciudate. Parcă poate ești între două persoane. Pentru tine văd bani mulți și un prieten sincer. Deci, se pare că tu ai oameni care îți sunt alături, oameni care vor să te ajute. Hai să vedem pentru casa ta. Avem o persoană plăcută, deci cineva cu care tu intri în contact, din familia ta. Poate un prieten, poate este vorba despre faptul că te simți bine în casa ta, în familia ta, te simți răsfățat, te simți iubit, apreciat. O femeie în vârstă, avem aici un noroc. Deci, uite, e ca și cum o persoană din viața ta îți aduce foarte mult noroc. Femeia asta te ajută, te ghidează, îți oferă sfaturi bune. Este o persoană plăcută, o persoană care știe să se facă plăcută în general. În curând avem o zi plăcută pentru tine, deci poate o veste bună pe care o primești. Este o zi în care te simți apreciat, te simți bine, totul funcționează mult mai bine în viața ta. Poate o veste bună pe care o primești pe undeva pe la amiază. Are legătură aici cu niște intrigi între femei, deci niște discuții poate în contradictoriu legate de o femeie, poate este o situație care nu are o direcție anume, dar văd aici o supărare în legătură cu o relație, în legătură cu un contract. Ia să vedem noi. O bucurie mare avem, o bucurie mare pentru tine. În curând ai o discuție cu cineva și tu aici primești o veste bună, e ceva care te bucură. În viitor avem un cadou, deci cineva vrea să-ți facă un cadou, cineva vrea să-ți facă o surpriză. Ceva ce se întâmplă la o zi de sărbătoare sau poate e ceva
legat de o zi de naștere. Deci, uite, în viitor tu te întâlnești cu cineva și primești un cadou, primești o surpriză. Cineva vrea să se vadă cu tine. Dar văd o persoană înlăcrimată, cineva care e supărat sau supărată. Ce nu știi tu e o tranziție, o schimbare. Deci tu nu știi aici că lucrurile încep să se miște într-o anumită direcție. Poate nu știi faptul că situația aceasta începe să se schimbe foarte mult sau roata cumva începe să se învârtă pentru cineva anume. Hai să vedem despre ce este vorba. Ce nu știi tu? Da, niște noutăți plăcute care au apărut sau care urmează să apară. Și care au legătură cu o scrisoare. Deci, e ca și cum cineva a primit un e-mail, a primit un mesaj și încă nu ți-a spus, sau cineva care a primit o veste aici și încă nu ți-a spus de ea. Pentru tine se pare că atunci când vei afla vestea asta va fi bună, deci vei fi lăudat, onorat, e ceva benefic pentru tine și are legătură cu blocajul ăsta. Pe neașteptate, cineva dorește să te revadă, deci vei rămâne surprins că cineva vrea să se întâlnească cu tine, cineva vrea să reia legătura cu tine. Poate cineva vrea să te vadă printr-un apel video sau poate fizic. Ia să vedem despre ce e vorba. Wow! Ok. Pe neașteptate, deci cineva vrea să te revadă. Este cineva care vrea să-ți facă o surpriză privind o veste onorabilă, da? O veste foarte bună și are legătură cu faptul că cineva te dorește. Ia uite, e cu pasiune. Deci vei rămâne surprins de reacția acestei persoane. Și pe neașteptate mie mi-apare realizarea dorințelor. Și din nou dragoste sinceră. Deci nu știu ce vrei tu să faci, dar e de bine. Ce o să te mire? Cunoștințe noi. Deci tu aici vei rămâne surprins că vei cunoaște oameni noi. Vei rămâne surprins că vei reuși să ajungi la o înțelegere, poate cu o persoană diferită de tine. Și are legătură cu o bucurie de departe, o companie plăcută și proces și judecată. Deci, ce o să te mire este că vei hotărî să mergi undeva, să faci o călătorie împreună cu o persoană sau vei rămâne surprins de decizia pe care o vei lua pe un termen foarte lung. Niște musafiri care îți vin în vizită sau poate vei rămâne surprins de o invitație pe care o primești ca să te duci undeva. Foarte interesant. Hai să vedem ce zic și îngerii. Ce se schimbă aici, nu știi tu. Ia să vedem. Ok, are legătură cu o alegere, da? Cineva care se află într-o perioadă de pauză și care ia o decizie. Fericire. Cineva care vrea să deschidă ușa fericirii în viața ta. Și să vedem pe neașteptate, pentru că aici avem un nou început, deci cineva vrea un nou început. Să vedem pe neașteptate. Stabilitate, deci pe neașteptate vei rămâne surprins sau surprinsă de faptul că aici fie cunoști o persoană care vrea ceva stabil, vrea ceva serios, fie vei rămâne surprins de întrebările pe care cineva ți le pune, vei rămâne surprins de discuțiile pe care le vei avea cu cineva. Ce o să te mire? Ia să vedem. Vei rămâne surprins de o separare. Vei rămâne surprins de o separare. Și ți se zice că separarea nu este sfârșitul și că știu eu, cuplurile de succes sunt buni prieteni. Poate o prietenie care se transformă în dragoste sau o dragoste care se transformă în prietenie.
și are legătură cu ceva din trecutul tău. Da? Fie lași trecutul în spate, fie, uite, e vorba de un triunghi amoros pentru unii sau de o indecizie. Da? Ți se spune să-ți evaluezi emoțiile pentru o decizie fermă aici. Asta o să te surprindă. Hai să vedem și tarotul ce zice. Tarotul vorbește despre o hotărâre importantă legată de muncă, legată de un proiect, poate o hotărâre legată de niște studii, dar tarotul vorbește și despre o persoană curioasă, cineva care face tot felul de experimente, cineva care este dornic să cunoască lumea. Deci aici ceva crește, zice oracolul. Ceva avansează. Și este vorba despre a-ți vindeca inima, despre a depăși un obstacol. Legătură cu o persoană care a purtat o mască sau în legătură cu o persoană care a fost falsă. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru numărul 1. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați stat alături până la final. Dacă vrei, te invit cu drag și la numărul 2, dacă simți nevoia. De asemenea, îți mulțumesc că dai like acestui videoclip, îți mulțumesc pentru comentarii, dar și pentru faptul că distribui aceste videoclipuri. Contează foarte mult pentru mine și te reamintesc că dacă vrei o astfel de citire, găsești oricând pe aplicația Tarot by AI. Accesul în aplicație este gratuit pentru toată lumea. Îți mulțumesc că mi-ești alături și să ne revedem cu bine și data viitoare. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ați ales piatra verde. Hai să vedem pentru voi ce mesaj are tarotul în acest moment, ce trebuie să știți. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi ești alături, contează foarte mult pentru mine și îți reamintesc că dacă vrei o astfel de citire, găsești cu drag pe aplicația Tarot by AI, în momentul de față disponibilă doar pentru Android, adică dacă ai iPhone, momentan nu o poți utiliza. Hai să vedem, dragii mei, mesaje din partea tarotului. Ce trebuie să știți? Bun, aici văd că un prieten sincer ți-a dat o veste bună. Pe de altă parte, poate chiar aștepți această veste de la o persoană. Văd că în momentul de față ai de luat o hotărâre importantă sau aștepți o decizie a unei persoane. Pentru tine avem o invitație, deci primești o invitație de la cineva sau adresezi tu o invitație unei persoane. Are legătură cu o veste bună, poate de la o persoană care este supărată, care are probleme financiare, poate pe de altă parte este vorba despre o veste bună care apare, dar tot te văd aici puțin trist, puțin supărat, nu-mi dau seama de ce. Uite, sunt niște lacrimi privind o sumă de bani, privind o surpriză. Noutăți plăcute. Deci tu aici primești niște vești care sunt bune, doar că totuși văd aici o senzație așa de supărare a unei persoane. Pentru casa ta avem un noroc neașteptat. Se pare că aici urmează o perioadă bună. Vei rămâne surprins de ceva frumos care se petrece și hai să vedem ce e cu norocul. Norocul ține de o veste de final de care afli. Ceva care se închide, ceva care se finalizează, se clarifică ceva. Și are legătură cu o curiozitate plăcută, adică e ca și cum tu ești curios sau curioasă ce s-a întâmplat mai departe sau ești curios sau curioasă în legătură cu o persoană și aici norocul e că ceva se închide. Doar că ești și cu un mic mare conflict. În curând avem cineva dorește să te revadă, deci în curând cineva vrea să se întâlnească cu tine. Un prieten, cineva de la muncă, cineva din familie. Și ți se zice să nu disperi.
Are legătură cu o casă străină, e ca și cum cineva te invită să mergi undeva, cineva te invită să rezolvi o situație anume. Apare lumina de la capătul tunelului sau cineva vrea să facă lumină într-o situație și vei rămâne surprins de chestia asta. Da? Pentru tine va fi ca o bucurie mare acest aspect, o bucurie mare legată de străinătate, o bucurie mare legată de ceva pe termen lung. Da? În viitor avem o scrisoare, deci în viitor, uite, primești un mesaj, un e-mail, poate chiar o veste de la o persoană. Ești anunțat de ceva. Poate tu scrii un mesaj în viitor. Ia uite. Și aici e vorba de proces și judecată, gelozie. Deci e o persoană aici puțin geloasă, cineva care se supără și e ca și cum dă un verdict sau ia o hotărâre. Și văd aici o supărare privind o sumă de bani, privind o lipsă de apreciere. Ce nu știi tu, e o persoană vicleană, deci tu nu știi că e o persoană vicleană prin jurul tău. Poate este cineva care își urmărește interesul sau poate să fie vorba despre o persoană inteligentă, cineva care are niște planuri. Ia să vedem aici. Cineva cu dragoste sinceră și cu intrigi între femei. Deci, ce nu știi tu este o persoană vicleană în jurul tău care poate îți poartă dragostea. Deci, te iubește, dar fie mai are pe cineva, fie persoana asta are niște probleme, da? E haotic, are niște lucruri de rezolvat. Probabil tu nu știi că cineva are niște probleme în dragoste. Și aici avem că dacă tu ai aflat de chestia asta, ar fi cu realizarea dorințelor. Nu știi că cineva te dorește. O dragoste secretă. Pe neașteptate, un bărbat matur, un bărbat în vârstă, deci poate un sfat pe care îl primești de la o persoană, sau poate să fie vorba despre un prieten, cineva care te contactează. Surpriza ține de bani mulți, de un noroc foarte mare. O sumă mare de bani. Un noroc mare pentru tine. Pe neașteptate. Ce o să te mire? O femeie în vârstă. Deci tu aici vei rămâne surprins sau surprinsă de o persoană matură, asumată. Este cineva care are o experiență de viață sau are experiență într-un anumit domeniu și care te poate ghida. Uite, o să te surprindă o întâlnire pe care o ai cu persoana asta. Fie este o întâlnire fizică, fie este o discuție. Da? Și aici cineva îți va spune, deci femeia asta îți va spune de niște piedici, da? Și de faptul că trebuie să alegi, de faptul că sunt niște obstacole undeva anume. O zi plăcută. Undeva pe la amiază se poate întâmpla asta. Dar uite, totuși, aici eu văd o veste onorabilă pentru tine. Hai să vedem ce nu știi tu, că e foarte ciudată persoana asta. E o persoană vicleană, poate ușor geloasă, e cineva care poate, nu știu, e prins aici în tot felul de situații. Tu nu știi faptul că persoana asta vrea să aleagă o cale. Cineva din jurul tău alege o cale, alege un drum. Deci nu știi că, uite, cineva te iubește și e ca și cum stă la pândă, stă acolo ascuns și încă nu vrea să-ți spună. E ca o ceartă aici, ca un război, nu știu ce faceți. Pe neașteptate, uite, ți se spune să-ți pui o dorință, da? Sau poate dorința ta devine realitate privind o relație, pentru că ți-am zis că pe neașteptate mie mi-apar niște bani și un noroc legate de un bărbat matur.
Dacă ești bărbat, poate e un noroc pe care ți-l faci cu mâna ta. E un noroc aici legat de bani, legat de ceva anume. Cineva care vrea să-ți îndeplinească o dorință. Și am întrebat în final, în legătură cu surpriza, și mi s-a spus să-ți exprimi sentimentele. Da? Și mi s-a spus că vei rămâne surprins de faptul că cineva greșește sau de faptul că vei înțelege că, nu știu, cu toții facem greșeli. Și are legătură cu un nou început. Hai să vedem tarotul ce zice. Foarte interesant. Tarotul vorbește despre o veste bună care apare. Ia uite, două persoane mai tinere sau două persoane neexperimentate. Văd o persoană mai spirituală, mai timidă, mai sensibilă și o persoană care este mai practică, care e mai analitică. Și aici e un haos, da, între persoanele astea două. Poate să fie vorba despre un cuplu, despre niște copii, despre două direcții. Da? Mintea spune una, inima spune alta. Poate e ceva legat de o femeie sau e ceva legat de o situație de confuzie între aceste două persoane sau între aceste două noi începuturi. Uite, și are legătură cu o sumă de bani sau cu faptul că cineva trebuie să se împartă așa într-un mod egal în două direcții, două locuri de muncă, două relații. Da? Ia să vedem oracolul ce zice. Ok. Oracolul vorbește despre o separare sau despre o decizie radicală aici. Și are legătură cu o persoană narcisistă. Cineva care e cu inima frântă, cineva care e supărat sau supărată și aici ți se spune că o prietenă sau cineva te poate ajuta, îți poate da o veste bună, te poate ghida. Are legătură cu o competiție în dragoste, cu o altă femeie, deci cu o discuție aici destul de ciudată. Cineva care e supărat sau supărată în legătură cu niște fotografii, în legătură cu o relație. Ceva din trecut care se repetă aici, mai poate să fie pentru alții dintre voi. Da, dragilor, acestea au fost previziunile pentru numărul 2. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați stat alături până la final. Dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să apeși butonul de like, să-mi lași un comentariu, m-ar bucura foarte mult. Și îți mulțumesc că distribui aceste videoclipuri, acest aspect mă ajută foarte, foarte mult. Îți mulțumesc că mi-ai stat alături și să ne revedem cu bine și data viitoare. Îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.